Dragilor, ne aflăm la Jidvei, unde o să povestim, o să-l cunoaștem, o să-l avem alături de noi astăzi pe domnul Ioan Buia, pe domnul Buia, care nu are nevoie de multe prezentări pentru cei care sunt în lumea vinului de ceva vreme. Domnul Buia este deseori prezentat ca fiind directorul de vinificație, dar așa cum îmi spuneam mai devreme, Chief Winemaker Jidvei, scrie pe cartea de vizită. Domnul Buia, bine ați venit astăzi alături de noi! Bine v-am găsit! Mă bucur să știu că suntem împreună. Este o zi frumoasă pentru mine. Știți de ce mi-am dorit tare mult să avem acest dialog aici, la Jidvei, în momentul de față chiar la castelul Betlenhaller din cetatea de Baltă? Pentru că de fiecare dată când ne-am văzut sau ne-am întâlnit, ați prezentat și ați avut o descriere atât de poetică, atât de frumoasă, ca un adevărat istoric uneori, mai mult decât un enolog. De unde vine această dăruire, această, de ce nu chiar iubire atunci când vorbiți despre ceea ce faceți, despre vinurile pe care le prezentați, despre compania în care activați de 21 de ani? Da. De unde vine atâta drag, pasiune, dăruire, frumusețe în vorbele pe care dumneavoastră le împărtășiți? O profesie, o meserie nu este frumoasă dacă nu o cunoști. Dacă o cunoști, devine pasionantă. Atunci când în firma vin oameni care vreau să deguste vinuri, care vreau să cunoască din tainele vinificației, mă transform. Atunci mă gândesc imediat, oare ce trebuie să afle acest om? În primul rând mă gândesc la condițiile pedoclimatice, la teroarul Podgoriei, apoi nu în ultimul rând mă gândesc, oare ce ar trebui să-i mai spun, despre ce trebuie să mai vorbesc? Înainte de a prezenta vinul la degustare doar trebuie să încheie frumusețea conversației noastre. Și de aceea de multe ori mă gândesc, oare am spus destul sau n-am spus? Oare acest grup, acești oameni au înțeles ce însemnează a aprecia, a degusta, a savura un vin? Și dacă simt că grupul respectiv își dorește cu adevărat acest lucru, sigur că atunci povestesc din ce în ce mai mult. Cu cât îi văd mai entuziasmați, cu cât îi văd mai atenți, cu atât îmi place mai mult să le povestesc. Dacă nu v-ați fi ocupat de vin, ce ați fi făcut? Ca să fiu foarte sincer, mi-este foarte greu să răspund. Sigur, în primul rând am fost un analist al vinului. N-am știut mare lucru despre vin, dar după ce am aflat de la enologi din țară câte ceva despre vin, după ce, sigur, cărțile care erau la momentul respectiv, când am intrat în vinificație, destul de puține, din ele, câte ceva despre vin, am început atunci să îndrăgesc. La un moment dat mă simțeam atras, mă simțeam preocupat. Vă rog să mă credeți că nu exagerez deloc dacă vă spun că zi și noapte capul meu îmi lucra. Oare când pot să fac un vin foarte bun? Când pot să fac un vin care să se numească vin de calitate? Sigur că multă lume spune vinul, da, este un produs care îl obține oricine. Oricine, dar vinul nu este un produs care îl poate obține oricine. Un vin de calitate se obține cu multă muncă, cu multă răbdare, cu multă pasiune și nu în ultimul rând cu știința. 50 de ani? Sunt 50 de ani de când activați în în luna iulie au fost 50 de ani de când activez în domeniul vinificației, într-un domeniu de o deosebită frumusețe. Care este cea mai dragă amintire care vă vine în minte? Cu siguranță sunt multe, dar cea mai dragă amintire care vă vine în minte? Sunt foarte multe, dar ca să fiu foarte sincer, una care îmi vine în minte este momentul când am venit la Jidvei
și fără să cunosc mare lucru despre structură, despre utilaje, despre oameni, mi s-a spus în următoarele 3 luni trebuie să livrați 700.000 de litri în Japonia. Recunosc că m-a cuprins o anumită temere. Oare voi putea face calitatea? Oare voi putea operațiile de stabilizare să le execut în așa fel încât vinul să ajungă în condiții de calitate în Japonia? Și în luna august, cele 700.000 de litri de vin erau livrate, ceea ce mi-a dat o satisfacție extraordinară. Am simțit că încep să fiu într-un domeniu, să am domeniu de lucru, să am loc unde să pot să lucrez, unde pot să transmit ceva din cunoștințele mele. Apropo de transmiterea cunoștințelor, ce ați transmite sau ce doriți să transmiteți noilor generații care vin în urma dumneavoastră, noilor sau viitorilor oenologi? Vedeți dumneavoastră, vinificația din 1972 până azi a făcut un progres foarte mare. Nu însemnează că în anii 72 nu se realizau și vinuri excepționale care treceau granițele țării și erau prezente în țări cum ar fi Germania, Canada, America. Dar progresele în vinificație, în general, în țară, concurența este alta. Nu mai este concurența din anii 1900, este concurența din 2020. Adică, între timp, tânăra generație a început să perfecționeze. Au avut acces la foarte multe cărți de vinificație, au avut acces la târguri internaționale, la concursuri, au avut acces la a vedea noile tehnologii din Noua Zeelandă, din Chile, din Franța, din Spania, din Italia. Enologi? Sincer vă spun, cred că pasiunea lor a devenit din ce în ce mai profundă pentru că au avut acces la informație mai repede. Sigur că pentru ca să devii un enolog bun, trebuie în primul rând să îți însușești cunoștințe. Nu se mai poate vinificație fără știință. Arta de a produce vinuri este o corelație foarte bună între știință și simțurile noastre. De aceea, noua generație este generația care își dorește din ce în ce mai mult să se afirme. Unii vreau să se afirme pentru că sunt produsele lor. Ce sfaturi le dați acestor persoane, acestor enologi? Un sfat. Sfatul meu este să, în primul rând, să-și însușească cunoștințele necesare despre vie, despre areal, despre condițiile pedoclimatice și, nu în ultimul rând, de utilaje folosite, de tehnologiile folosite, de materiale enologice care sunt actualizate, iar lor să nu uite niciodată că în afară de știință, simțurile noastre sunt foarte importante pentru realizarea unui vin. Fără o corelație, fără o colaborare dintre știință și simțuri nu faci nimic. Ei trebuie să fie perseverenți. A fi perseverent însemnează a avea răbdare, a munci. Vinificația, dacă vreți, nu se termină niciodată. Pe vremuri spuneau viticultorii, aveți și voi de lucru acum că vinificați. Nu. Vinificația însemnează, în primul rând, prelucrarea, e adevărată, a strugurilor, dar pe urmă modul în care execuți toate operațiile de fermentare, de stabilizare, de îmbuteliere, sunt operații de o deosebită importanță pentru vin. Vedeți, dumneavoastră, vinul este un produs, dacă vreți, este un organism viu. El se naște,
se dezvoltă, se maturizează și chiar se învechește. Este un proces aproape asemănător cu experiența pe care fiecare iubitor de vin ar trebui să o trăiască cel puțin o dată. Odată ce o degustat vinul, fie că este acasă sau la un restaurant sau împreună cu prietenii, recomand de fiecare dată când au ocazia să ajungă și la cramă, să vadă unde s-a produs acel vin, poate să aibă oportunitatea de a trăi, de a avea parte și de o experiență pe care dumneavoastră o oferiți celor care vă calcă pragul, și anume să povestiți vinul, nu doar să oferiți o degustare. Domnul Buia, eu vă mulțumesc din suflet, pentru că sunteți, așa cum am spus la început, o legendă vie. Multă lume vă știe, multă lume vă apreciază și sper că sfaturile și ceea ce ați împărtășit astăzi cu noi să fie de folos tuturor celor care doresc să intre în lumea vinului, tuturor celor care iubesc vinul și respectă pe toți cei care, ca și dumneavoastră, contribuie la succesul vinului românesc. Vă mulțumesc din suflet, urmăriți și celelalte materiale pe care noi le-am realizat astăzi aici, podcastul cu domnul Necșulescu, podcastul cu Ana și Maria Necșulescu, vizita la cramă de astăzi și mai multe informații sau articole, interviuri găsiți pe platforma winesofromania.com. Vă pup!